Bună ziua! Invitatul interviurilor PS News de astăzi este vicepremierul României, domnul Vasile Dâncu. Bine ați venit, domnule vicepremier! Aș vrea ca prima întrebare a acestui interviu să înceapă cu o poveste care mie mi s-a părut foarte ciudată. A ieșit pe piață săptămâna trecută un sondaj privind încrederea pe care ar avea o românii în guvernul tehnocrat. Și nu numai încrederea, ci și cotele, să spunem așa, ale fiecărui ministru. Am văzut acolo o discrepanță foarte mare între premierul Dacian Cioloș și miniștrii sau chiar vicepremierii, care stăteau foarte, foarte în spate și la încredere și la, eu știu, notorietate. Veniți totuși dintr-o zonă care a studiat acest comportament al oamenilor și al percepției față de politicieni, de guvernanți. Care este explicația acestor cifre? În primul rând, o explicație tehnică. Nu a publicat cel care a făcut sondajul acest sondaj, ci a fost publicat de un lider politic. Bun. Astfel încât acest lider politic a selecționat, fără să fie de meserie, o serie de indicatori. Astfel că s-au ajuns la compararea unor indicatori care au fost rezultați din întrebări diferite. De exemplu, la premier s-a publicat favorabilitatea, încredere, notorietate, pe când la miniștri, la ceilalți miniștri, s-a publicat doar răspunsul la două întrebări. Două întrebări de clasament, două întrebări subiective, cu o mare procent de subiectivitate. O întrebare, cine este cel mai bun ministru și cine este cel mai slab ministru. Și s-a comparat cifra de la cine este cel mai bun cu cifrele de notorietate și favorabilitate pentru premier. Eu am vorbit cu realizatorul sondajului, fiind un coleg de-al meu, care mi-a spus că e o interpretare greșită în mass media, dar că nu sunt ei de vină sondatorii, ci este celălalt. Dar, în mod obiectiv, în echipa guvernamentală există premierul care are cea mai mare notorietate și cea mai mare încredere, o încredere foarte bună. Alături de el, o să vorbesc despre mine, sunt mai cunoscut ca notorietate și ca încredere, dar dincolo de asta, în mod obiectiv, colegii noștri din guvern, oameni mai tineri, oameni care nu au activat în spațiu public, încă nu sunt foarte cunoscuți. Nu sunt cunoscuți din două motive. În primul rând, pentru că, în general, în mass media se concentrează imaginea pe cei cunoscuți și mass media se înghesuie, să spunem așa, la cei care sunt cunoscuți și la care, datorită notorietății, pot face știre. Și atunci, cel care este mai tânăr și are... este defavorizat din start, n-au trecut decât câteva luni de când am preluat noi guvernul. Pe de altă parte, acești miniștri, specialiști, experți, s-au concentrat în foarte mare măsură pe ceea ce au de făcut la minister și nu au avut o politică comunicațională proprie, o politică de PR, cum au politicienii în general. Nu se comportă ca niște politicieni nici în politica de comunicare. Și probabil că aceasta a făcut ca să avem o parte de pierdere, să spunem, în acest domeniu al imaginii. Pe de altă parte, orice expert care vine în politică are următoarea iluzie. Politica este mai importantă dacă este politica faptelor și nu a vorbelor. Sigur că acest lucru nu este întotdeauna foarte veridic, să spunem. Nu este întotdeauna foarte pragmatic acest lucru. Dar oamenii au încercat în primul rând să facă și apoi să arate ceea ce fac. Și asta, pentru început, în startul unei cariere politice, să spunem așa, îți dă un oarecare dezavantaj. Dar eu cred că în per total, în primele 9 luni, a crescut foarte mult. De la primul sondaj pe care l-am văzut eu, făcut în decembrie și până acum, oamenii au crescut destul de mult ca notorietate și ca încredere. Doar că atunci când nu ești reprezentantul unui partid politic, rămâi la mijloc. Nu te simpatizează, nu te respinge niciunul din publicurile partidelor. De regulă te ignoră. Avem miniștri care par așa că au abandonat cauza în mandatul lor. Costescu la transporturi, la comunicații, sănătate. Acest lucru, fiind și un mandat scurt, nu a cântărit în ceea ce privește seriozitatea guvernului în fața opiniei publice? Adică parcă au cedat cauzei acești miniștri, nu? Fragmentarea, într-adevăr, ministerelor, fragmentarea continuității unui mandat, să spunem, cu siguranță că influențează și credibilitatea, influențează evident și percepția eficienței probabil. Și acest lucru probabil că a influențat.
raționamentul pe care de fiecare dată l-a făcut premierul, sigur că de fiecare dată am discutat și eu cu premierul Dacian Cioloș, a fost acela al nevoii de viteză de implementare. Unii miniștri au reușit să comunice mai lent, mai puțin cu staffurile din ministere, cu secretarii de stat, să se pună pe marile proiecte și atunci au fost schimbați în primul rând din aceste motive. Toți miniștrii care au fost schimbați în viziunea mea nu au fost aleși greșit. Au avut în foarte mare măsură calități necesare pentru a face politici publice într-un domeniu. Integrarea în echipă însă, comunicarea cu premierul, comunicarea cu propriul staff, probabil a făcut ca ei să părăsească, să spunem, echipa la un moment dat. Bun, unii par că au părăsit-o cu voia lor, alții că li s-a cerut, așa că vă propun să ne mutăm totuși în actualitate. Astăzi avem un ministru care a plecat după ce Dacian Cioloș i-a cerut să plece. Mă refer la ministrul de interne, domnul Tobă, care în urma unui scandal a fost nevoit să demisioneze. Ce se întâmplă cu internele și ce credeți că poate face premierul Dacian Cioloș cu acest minister, nu tocmai simplu, pe această scurtă perioadă pe care tehnocrații par să o mai aibă în fruntea guvernului, nu? Ministerul de Interne și implicit ministrul ne-a oferit stabilitate guvernării, a organizat alegerile foarte bine, n-am avut crize în domeniul acesta. Și trebuia să organizeze și următoarele. Interne, trebuia să organizeze și următoarele alegeri. În momentul în care ministrul a plecat, cu siguranță că premierul va găsi o soluție pentru a se continua aceste procese în Ministerul de Interne. Să sperăm că vom reuși să avem un ministru care să aibă experiență, să poată comunica cu, foarte bine cu cei din Ministerul de Interne, pentru că este o perioadă foarte scurtă, intră direct în focurile alegerilor, ca să spun așa. Dar cred că premierul s-a gândit dacă în acest moment a considerat și a cerut ministrului de interne să plece. România pare încă fragmentată. Există o Românie urbană, unde oamenii trăiesc într-un fel, și există o Românie rurală defavorizată, cel puțin așa pare vizual. Care este soluția pentru aceste discrepanțe? Cum vede actualul guvern tehnocrat problemele acestei diferențe sociale? Și până la urmă, am văzut un proiect foarte interesant legat de o reorganizare a comunelor, a satelor. Încă de pe vremea lui Adrian Năstase s-a mers pe această idee, inclusiv ca atu în vederea accesării de fonduri europene. O comunitate mai mare cu mai mari șanse să meargă pe astfel de proiecte. Ce se întâmplă cu această lege, acest proiect pe care l-au scos încă o dată tehnocrații la lumină? Și cum vedeți, repet, această stopare a discrepanței dintre cele două Românii, să le spunem? Este vorba de un proiect de termen lung, un proiect, o strategie privind amenajarea teritoriului României, o strategie începută de guvernele din înainte. Noi, practic, am avut curajul să finalizăm, să lucrăm la finalizarea acestei și să o punem în practică, pentru că partidele politice care au guverne politice, în general, se feresc să creeze dezbateri serioase privind, de exemplu, localitățile, rețeaua de localități, clasificări sau declasificări de la universități până la localități. Dar este în mod necesar să avem o strategie pentru dezvoltare teritorială pe care am lansat-o într-o ședință de guvern trecută și o vom aproba în foarte scurt timp, inclusiv cu legile care înseamnă cum ne organizăm din punct de vedere teritorial, conectivitatea, master planuri, de ce tipuri de legături este nevoie, ce tipuri de dezvoltare alegem. Pe poli mari de dezvoltare, punem și poli intermediari de dezvoltare între mari poli de dezvoltare, pentru că, de exemplu, modelul pe care l-am stabilit acum vreo 7-8 ani, sigur că era un model european la acea vreme, am avut studii de la Banca Mondială, era ideea că vom crea 7 mari poli de dezvoltare care în fiecare an primesc un surplus de bani pentru asta, vreo 100 de milioane de euro cel puțin, și acești poli vor difuza dezvoltare în zonă. Se întâmplă tocmai invers, am observat în realitate. Acești poli mai degrabă au sub toate resursele din teritoriu, resurse umane mai degrabă și resursele care țin de inteligență, resursele care țin de specializare, și atunci au deșertificat anumite zone. Noua politică de planificare, și asta este o parte din răspunsul pe care vreau să vi-l dau aici, este că vom crea
cât mai mulți poli intermediari. De aceea porul, de exemplu, programul operațional regional, în acest nou exercițiu coboară de la municipiile mari spre orașe, de exemplu, și are foarte multe axe legate de creșterea orașelor mici, care sunt centre regionale, microregionale, ca să spunem așa, care pot să dezvolte într-adevăr în competiție oarecum, dar și în complementaritate cu marile orașe, anumite tipuri de servicii pentru populație. Pentru că noi în acest moment, datorită orașelor mari care au adunat toată forța de muncă, nu mai găsim specialiști la țară sau în orașele mici. Nu mai avem chirurgi în orașele, partea Transilvaniei. De aceea aducem chirurgi, absolvenți africani, arabi, care au terminat aici și rămân, sau din Republica Moldova, cei care au plecat, sunt înlocuiți în acest moment de aceste zone. Apoi, trebuie să vedem niște reguli după care prioritizăm investițiile. Programul, Strategia Națională de Dezvoltare Teritorială, pe care am lansat-o la minister și la care s-a lucrat cu specialiști străini și români de vreo 5-6 ani, arată, de exemplu, care ar fi prioritățile în ceea ce privește investițiile și ce criterii atunci când investim. Pentru că noi n-am investit în mod firesc, sistematic și după studii într-un model de dezvoltare. Nu am avut un model de dezvoltare a României și încercăm să construim prin aceste strategii, anul acesta, un model de dezvoltare. Și dumneavoastră faceți astăzi un model de dezvoltare, îl creonați, la fel ca și masterplanul, după, în iarnă sau anul viitor, vin alții, ce garanție aveți sau avem noi că va fi respectat acest model? Vor zice, nu ne-a plăcut modelul tehnocraților, noi credem că ăsta ar trebui să fie următorul model. Sunt mai multe garanții. Unul, că toate aceste lucruri au fost discutate cu toate partidele. Noi am discutat, eu, de exemplu, personal, am fost în comisiile parlamentare reunite și am obținut întotdeauna acordul tuturor celor din comisie pentru proiecte. Am discutat, și au semnat ceva și au asumat oamenii ăștia? N-au semnat, nu și-au asumat, dar nu e nicio problemă asta. Doi, cred că consistența proiectelor va duce la asta. Știți cum se întâmplă în politică? Schimbă două, trei etichete, schimbă două, trei lucruri acolo când vine un partid și dacă este un document fundamental, bagat pe studii, zice, aceasta este strategia liberală, asta este strategia socialistă, asta este strategia conservatoare, să zicem. Dar esența să rămână aceeași. Noi permitem, și este în dezbatere publică acest model pe care îl facem noi, inclusiv cu strategia locuinței, cu strategia de dezvoltare teritorială, sunt modele în care am prezentat variante și oamenii pot să aleagă de aici. Inclusiv partidele politice pot alege, pot schimba anumite detalii, dar fundamental nu pot schimba, pentru că este munca științifică a unor, al mediilor academice, a Academiei Române, a specialiștilor din domeniu și a unor specialiști din partide care au lucrat la aceste strategii. Ce strategie avem? În primul rând este vorba, spuneam, dezvoltarea unor poli intermediari. Doi, trebuie să acționăm rapid asupra zonelor sărace. Am început cu Dacian Cioloș personal, am început, lucrăm asta dinainte de a ne întâlni în această echipă guvernamentală, am început să lucrăm la studii și strategii pentru zona rurală, pentru România rurală, ca să spunem așa, și pentru trei zone afectate puternic de sărăcie din România. Zona istorică a Moldovei, 8 județe din zona istorică a Moldovei, Valea Jiului și zona munților Apuseni, Roșia Montana și, în general, zona munților Apuseni. Pentru aceste zone lucrăm la planuri strategice integrate, spunem noi. Adică pentru aceste zone pregătim odată coluri, inclusiv pentru fondurile europene, concentrate pentru aceste zone. În al doilea rând, pregătim centre de consultanță, unul pentru Valea Jiului, de exemplu, un puternic centru pentru Roșia Montana și zona Munților Apuseni. Concret, ce să le facem? Să-i sprijine, de exemplu, să-i sprijine. Ce să facă oamenii amărâți acolo? Adică, ce înseamnă? Facem un centru de consultanță unde omul ăla poate să meargă să ceară sprijin? Nu, nu este pentru oameni, este pentru autorități. Vom lucra împreună cu specialiștii noștri de la ADR-uri, de la Agențiile de Dezvoltare Regională, pentru a ajuta comunitățile respective să facă proiecte pe fonduri europene, să dezvolte diverse componente economice în aceste zone. Vă dau un exemplu foarte clar. Valea Jiului, de exemplu. Am fost în Valea Jiului, săptămâna viitoare voi merge din nou pentru a lucra un pic cu autoritățile locale timp de o zi la pregătirea unor parcuri industriale, pentru că din 54 de parcuri industriale, de exemplu, pe care le avem în România acum, zona săracă a Moldovei, dezindustrializată, n-are decât 5.
din 50 și ceva. Asta înseamnă că este nevoie odată să pregătești venirea investitorilor. E foarte simplu, treci prin Consiliul Local, iei niște hotărâri, te acreditezi la București cu o fostă zonă dezafectată unde faci un parc industrial. Acolo vin investitorii. Dar problema este că în zonele sărace sărăcia se accentuează pentru că nu sunt proiecte. Pentru că oamenii care pot să facă proiecte au dispărut. Și atunci sărăcia crește acolo. În Valea Jiului avem o posibilitate ca pentru zona de dezvoltare, pentru retehnologizare și de dezvoltarea resursei umane, aducem fonduri europene pentru ca să formăm oamenii acolo. Investițiile străine. Deja în discuțiile noastre intră câteva industrie de automobile care cere, de exemplu, este foarte dezvoltat în Transilvania. Firme Drexel Mayer, de exemplu, Daimler și alte firme care fac tot felul de componente în Transilvania, unde nu mai avem forță de muncă. Aducem de la 80 de kilometri, de exemplu, în Cluj sau în Timișoara. În Timișoara vin muncitori din Serbia. Mutăm spre o zonă industrială, cum este zona Moldovei, de exemplu, sau și zona Văii Jiului, unde deja avem proiectate câteva investiții străine care vor merge acolo. Oamenii trebuie ajutați în primul rând și asta poate să facă guvernul, să îi ajutați să înțeleagă un concept de dezvoltare și să facă ei înșiși ceva pentru acest lucru. Sună frumos, de la face școli. Îi ajutăm pe primari, pe autoritățile locale în general, să acceseze fonduri și să primească investitorii. Am întrerupt pentru că m-ați provocat. Și cazuri concrete. Reșița, un oraș industrial, sărac, amărât. Un primar cu două mandate, primul l-a avut ca independent, cel puțin la nivel declarativ. Omul acela spunea că a trimis 10 de proiecte europene. De ce vă dau acest caz? Pentru că le trimitea exact la ministerul nostru de acum. Și pentru că fie a fost independent, fie a trecut în tabăra în care n-a trebuit când guvernul era reprezentat de altă culoare politică, din 10-20 de proiecte, nu i-a fost trecut niciunul. Totdeauna era pus la coada listei. De ce putem noi să ne gândim că o administrație sau un guvern de o coloratură politică la care ne așteptăm că o să vină, nu va face acest gen de gesturi? Noi zicem, domne, Valea Jiului trebuie dezvoltată, Moldova trebuie dezvoltată. Dar dacă acolo, local, nu este cine trebuie din punct de vedere politic, cu cine dă cât de cât verde la București, s-ar putea să avem cu aceeași poveste. Nu neg o realitate pe care mi-ați descris-o ca fiind o realitate a trecutului. Nu pot să știu exact ce s-a întâmplat. Trebuie e un exemplu, putem identifica 10. Cu siguranță că s-a întâmplat asta undeva, oricum, și poate în multe locuri. Ceea ce s-a întâmplat însă în ultimii ani, în ultima parte a porului, să spunem, a programului operațional regional și altor programe europene, este că acestea au fost, prin criteriile stabilite, au fost rupte totalmente de decizie politică. Nici nu mai aducem decizia la București. Evaluarea proiectelor, în cea mai mare măsură, proiectele se vor face în zona ADR-urilor zonale, regionale. Încercăm să găsim criterii cât automate, ca să spunem așa. Am simplificat foarte mult ghidurile la jumătate, pentru că ghidurile erau foarte complicate. Un ghid avea în medie 600 de pagini. În 600 de pagini se găseau criterii pentru a respinge și politic, să spunem, pe cineva. Acum le-am redus la jumătate. Acum am adus criterii mult mai obiective în a evidenția diferența între anumite fonduri, anumite proiecte. Deci a putea să faci diferența asta. Pe de altă parte, comisiile care studiază sunt tot mai mult comisii fragmentate din experți independenți. Se face la fața locului, acolo unde este mult mai bine. Deci încercăm să depolitizăm această procedură și cred că am reușit. Problema noastră este însă alta, mai degrabă acum avem prea puține proiecte față de ceea ce banii care sunt. De aceea, în acest exercițiu financiar, cred că chiar dacă a fost demarat cu întârziere datorită politicii din anul trecut și în anii trecuți, noi în anul acesta suntem în primul an de implementare, cred că aceste lucruri nu vor mai fi valabile. Dar apropo de cazul Reșița, o să verific acest lucru și vreau să verific chiar acest caz. O să vorbesc cu primarul, vreau să văd ce proiecte a depus mai demult și să vedem acum ce primarul de care v-am spus nu mai este în funcție, dar cu siguranță proiectele depuse de oraș le puteți găsi în oricum, continuitatea în oraș există, că exact. Este un alt primar acum. Înainte de a trece la ultima parte a interviului nostru, partea fulger, să spunem așa, 5 întrebări, 5 răspunsuri, cât mai aproape de 5 minute, mi-ați
prezentat înainte să intrăm în interviu un studiu foarte interesant legat de fericirea românilor. Cât de fericiți sunt ei, ce îi mai face fericiți și câte speranțe mai au în acest sentiment. Poate ne dați câteva detalii legate de acest recent studiu pe care l-aveți în atenție. Da, este un studiu interesant care încearcă să definească în ce măsură fericirea socială, ca să spunem așa, este dependentă de anumiți factori. Fie că este vorba de bani, de factori care țin de reușita guvernamentală, de reușita profesională, de carieră. Și știți că studiile astea se fac în ultima vreme foarte mult în lume, contează foarte mult pentru guverne și pentru guvernanță în general. De exemplu, modelul danez, ca să spunem, danezii se află pe primul loc la ceea ce privește coeficientul de fericire. Și ei spun, dacă vorbești cu sociologii, lor le spun, avem trei factori importanți ai fericirii. Primul este, care determină asta, este încrederea în instituții. 84% este minimum în ultimii 10 ani încrederea în instituțiile statului pe care o au danezii. La noi, o medie, ca să evaluez așa, ar fi în jur de 20%, 25%, 20-25%. Încrederea în Parlament, de exemplu, este undeva în 20%, în politicieni, sub 10%. Un al doilea este libertatea și modul în care, de exemplu, ești educat pentru libertate. Și al treilea este legat în Danemarca de liberul arbitru. Adică tinerii sunt lăsați să-și caute singuri viitorul. Cam 90% din tineri la 18 ani în Danemarca, de exemplu, părăsesc locuința familială de unde stau cu părinții și încep să trăiască singuri. Sigur că au din partea statului 750 de euro este un minim pe care îl primesc pentru asta și încep să-și locuiască, să trăiască singuri. Noi avem o fericire de nota 6, ca să spun așa. Am o media pe o scală de 1 la 10, aprinzindu-ți propria fericire. Deci e o știre și asta, stăm la 6 față de 10. Înseamnă că trecem clasa, nu? Trecem clasa, pentru că în foarte multe componente suntem foarte optimiști. Noi suntem optimiști cu privire la viitor, dar spunem că țara merge într-o direcție greșită. Considerăm, de exemplu, noi românii că sunt foarte importante relațiile sociale pentru fericire. Asta este un indicator mondial. Prieteniile, relațiile sociale sunt foarte importante. Deci fericirea noastră este legată în mare măsură de ceilalți. De exemplu, cei mai instruiți, cei cu studii superioare consideră că banii sunt mai importanți pentru fericire decât oamenii simpli. Oamenii care au 8 clase, maxim 8 clase, sunt doar vreo 50% care spun că banii sunt foarte importanți pentru fericire, pe cât intelectualii spun că sunt mai importanți decât credința. Acționăm ușor atipic, să zic așa. Ne place lupta împotriva corupției, ne place să vedem efectele ei, dar mergem și ne votăm corupție. Și votăm corupție. Trăim o fericire paradoxală. Suntem într-o perioadă de trecere, o societate neașezată, o societate cu multe conflicte interne și acest lucru se vede și atunci când vorbim despre fericire. Numărul următor din revista noastră vom publica pendelete, analize privind modelul de fericire românească, să spunem așa. Domnule vicepremier, finalul, testul fulger, să spunem așa, 5 întrebări, 5 răspunsuri, cât mai aproape de cele 5 minute. Prima întrebare. În afară de ministru Ghinea, este percepția mea, care a ieșit și a devoalat niște lucruri legate de ceea ce a găsit la minister. Neapărat ilegalități, dar lucruri anormale. Ministrii din cabinetul tehnocrat nu au făcut ceea ce alții făceau, să iasă și să spună, aici am găsit problema asta, dincolo asta, așa mai departe. Ce se întâmplă? Ați preluat un cabinet numai cu roze sau a fost o altă strategie a guvernului tehnocrat? Guvernul tehnocrat are la dispoziție doar un an de zile. Nu are timp și au considerat miniștrii probabil că n-au timp de războaie și nici nu au de contat chestiuni care, să spunem, țin de trecut. Au dat un răspuns implicit odată, pentru că acolo unde au văzut că s-au făcut lucruri prost, ei au venit să repare și să facă un lucru bun. Pe de altă parte, toată energia a fost pusă înspre a construi o politică pozitivă, strategii pozitive care, după alegeri, să poată fi preluate de partidele politice, de Parlament și de ceilalți. Adică am mers pe o strategie, probabil, fiecare s-a gândit, n-a fost o strategie a guvernului, o strategie de neconflictualitate politică, ci mai degrabă de încercarea de a face ceva operațional, practic, pragmatic pentru oameni. Bun. Haideți să rămânem totuși în zona guvernului. Știu că s-a dezbătut subiectul ăsta, dar aș vrea să fim foarte clari pe el. S-a spus că există un scenariu potrivit căruia foarte mulți miniștri, dacă nu inclusiv premierul, vor face parte dintr-o construcție politică din decembrie încolo sau după alegeri încolo. Semnalul premierului a fost că nu. Întrebarea mea este simplă.
Cât de mare vedeți probabilitatea de la 1 la 100 ca cel puțin o parte din membrii actualului guvern să fie prezenți și în viitorul guvern și să fie prezenți și cu o ștampilă politică pe ei în acel guvern? Există această posibilitate. Sigur că nu este o posibilitate foarte mare. Adică nu cred că majoritatea membrilor din acest guvern se va regăsi într-un cabinet ulterior. Cu siguranță câțiva membri vor fi în cabinet, într-un cabinet care vine. Premierul a spus că s-ar bucura ca acești oameni, am spus-o și eu de la început, că s-ar bucura ca acești oameni tineri, specialiști, să facă parte din clasa politică, efectiv, să găsească apartenențe politice, să fie promovați de partide, să reprezinte interesele unor categorii de populație, dar acest lucru ține de conștiința fiecăruia. Noi și premierul nu ne-a dat nicio indicație în acest sens și a spus că nu poate să dea nicio indicație. Pe de altă parte, noi doi am stabilit, eu și cu Dacian Cioloș am stabilit la început, atunci când am făcut proiectul de guvernare, că nu vom face politică, cel puțin până la alegeri nu ne vom asuma niciun fel de identitate politică. Și cred că acest lucru se va întâmpla. Bun, o întrebare și mai scurtă. Care o să fie răspunsul noastră dacă după alegerile din noiembrie-decembrie veți primi cu subiect și predicat oferta de a fi premierul României? Cu siguranță că primele cuvinte care o să le spun, am nevoie de timp ca să mă gândesc foarte bine. Am în spate o familie care este foarte nefericită că fac politică, care mă așteaptă acasă. Am câteva cărți pe care le-am lăsat și ar însemna desăvârșirea, să spunem așa, carierei mele, pentru că împlinesc 55 de ani. Mulțumesc. Deci, în niciun caz nu o să sar cu poftă pe această propunere. Va trebui să mă gândesc dacă ar fi să fie acest lucru. S-a vorbit de cel puțin 3 date pentru organizarea alegerilor parlamentare. 27 noiembrie, 4 decembrie, dacă nu greșesc, și 11 decembrie. Din partea stângii, cel puțin, au existat proteste care spun, domne, odată mai aproape de Crăciun ar dezavantaja inclusiv electoratul de stânga. Dumneavoastră, cum vedeți această problemă? Când ar trebui organizate alegerile în această toamnă, iarnă? Sigur că organizarea alegerilor nu este o chestiune care poți să o stabilești în mod ideal. Ești legat de mandatul trecut al Parlamentului și atunci trebuie să ții cont și de aceste date ale instituirii. Cred că cea mai bună dată și o dată care era în consonanță cu ceea ce s-a întâmplat și până acum, luna noiembrie era lună de alegeri la noi, ar fi fost în finalul lunii noiembrie, cred că 27 pica, pentru că ar fi fost timp pentru ca să se facă după aceea tot ceea ce înseamnă instituirea unui nou guvern, ultimele detalii legate de bugetul pe anul următor. S-ar fi putut termina bugetul și să nu se intre fără buget în anul care celălalt. Pe de altă parte, în luna decembrie, fie că este 4, fie că este 11, de regulă vin și zăpezile în România. Deci cred că dacă am stabilit și prin noua Constituție, cred că am putea să stabilim că data alegerilor este ultima săptămână din luna noiembrie sau a doua săptămână din luna noiembrie, ar fi un lucru minunat din punct de vedere tehnic. Altfel, fiecare dintre partide își închipuie, fără studii foarte serioase, că are un avantaj sau un dezavantaj într-o anumită dată. Eu nu cred însă că așa cum își proiectează partidele electoratul, au și dreptate în fiecare moment. Ultima întrebare, tot foarte pe scurt. Ați analizat Ministerul Dezvoltării de ceva vreme, așa că cred că nu vă cer foarte mult. Vă dau 3 nume de foști miniștri la acest minister. Și o să vă rog să spuneți câte un cuvânt, două, ca și caracterizare despre cum ați perceput activitatea acelor miniștri în vremea respectivă. Vasile Blaga, Elena Udrea, Liviu Dragnea.
Nu am studiat cu atenție ceea ce s-a întâmplat în trecut și din punctul acesta de vedere pot să spun că îi cunosc bine pe cei trei miniștri și mai puțin, să spunem așa, instituțional îi cunosc pe cei trei miniștri. Vasile Blaga a fost primul ministru al dezvoltării care a venit cu o gândire globală pentru România. Un proiect de dezvoltare din perspectiva administrației. Deci o dezvoltare din perspectiva administrației. Elena Udrea, curajul proiectelor. A venit cu proiecte foarte curajoase în domeniul turistic, în alte domenii. Sigur că nu toate au reușit să fie puse în practică cum trebuie, dar au fost proiecte curajoase într-o anumită zonă. Liviu Dragnea, știința administrației locale. Acesta este plusul pe care l-a adus. Oameni din administrația locală au fost valorizați și expertiza administrației locale, ceea ce a însemnat un echilibru față de administrația centrală. Domnule vicepremier, vă mulțumesc. Suntem aproape bine cu timpul. Vă mai așteptăm ori de câte ori timpul dumneavoastră vă permite și identificăm teme noi și interesante de discuție. Cu mare drag!